veți asculta un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca. Binecuvântat să fie numele Domnului. Cu voia și harul Domnului vrem să vorbim despre judecător și judecăți. Judecătorii sunt chemați să judece, iar cei care fac judecăți de la sine se consideră sau sunt judecători. A judeca înseamnă a-ți forma o opinie sau a lua o hotărâre, chiar examinând faptele. Dumnezeu examinează și gândurile, spune profetul Isaia, capitolul 66:18. Și lucrul acesta trebuie să se facă în dreptate și cu o deosebită înțelepciune. Cât privește judecățile și hotărârile care se iau, Biblia spune că diferă orice lucru în funcție din împrejurările în care a fost înfăptuit. Astfel citim în Evanghelia după Luca, în capitolul 12, cuvintele Domnului Iisus, versetul 47 și 48. Robul acela, care a știut voia stăpânului său și nu s-a pregătit deloc și n-a lucrat după voia lui, va fi bătut cu multe lovituri. Dar cine n-a știut-o și a făcut lucruri vrednice de lovituri, va fi bătut cu puține lovituri. Cui s-a dat mult, îi se va cere mult, și cui s-a încredințat mult, îi se va cere mai mult. Sau ce spune Apostolul Pavel în Romani, capitolul 2, referitor la neamurile din afara statului Israel și chiar de la Domnul Iisus încoace, la cele la care n-a ajuns Evanghelia, 2:12. Toți cei ce au păcătuit fără lege vor pieri fără lege și toți cei ce au păcătuit având lege vor fi judecați după lege. Deci la Dumnezeu s-are în vedere cât a cunoscut fiecare și ce fel de lege a fost în vremea sa atunci când a trăit. Vrem să trecem așa în revistă diferitele judecăți care au intervenit în istoria acestei lumi și care vor veni până în finalul lumii, culminând cu judecata de apoi. Însă noi vrem să ne oprim la ceea ce privește biserica și la lucrurile la care noi suntem chemați să judecăm sau să nu judecăm. Uitați ce spune Domnul Iisus în Evanghelia după Luca, în capitolul 12, când este provocat să rostească o judecată privitoare la lucrurile pământești. Când vine unul la el și îi spune învățătorule, spune fratele meu să împartă cu mine moștenirea noastră. Și rețineți ce spune Domnul în Luca 12:14. Omule, cine m-a pus pe mine judecător sau împărțitor peste voi? Domnul Iisus are judecata primită din mâna Tatălui să o fac. Dar a spus Domnul, judecata mea nu privește sfera pământurilor. Pentru asta sunt tribunale pământești. Și Domnul n-a vrut să se implice într-o problemă care nu îl privea pe el. Nu că n-ar fi putut să dea un răspuns, nu că nu știa care e adevărul. Dar imaginați-vă dacă Domnul Iisus s-ar fi apucat să se angajeze avocat și să pledeze, că el cunoștea toate problemele. S-ar fi complicat, inutil, pentru că nu asta însemna rezolvarea lucrurilor din vremea lui. Uitați-vă încă un om înțelept în Faptele Apostolilor, capitolul 18, iarăși care a înțeles care e treaba lui și care e sfera lui unde trebuie să judece. În Corint s-a produs o răscoală și spune în 18:15, dacă este vorba de vreo înțelegere asupra unui cuvânt, asupra unor nume și asupra legii voastre, deci asupra lucrurilor sfinte, treaba voastră. Eu nu vreau să fiu judecător peste aceste lucruri. Și i-a alungat de la scaunul de judecată. El era judecător. Dar a spus, eu nu sunt judecător în lucruri religioase. Asta e alt domeniu care nu mă privește pe mine. Un om care a știut ce trebuie să judece el și ce nu trebuie să judece. O, dacă am înțelege și noi, care e sfera fiecăruia unde trebuie să se implice și să judece. Și unde nu, să nu ne băgăm într-un alt domeniu care nu ne privește. Și când vin la scaunul nostru de judecată, să-i alungăm. Vreau să aruncăm o scurtă privire asupra istoriei Vechiului Testament a poporului Israel. Privind la judecătorii și judecățile din Israel, descris la Deuteronom, capitolul 4, Dumnezeu a dat o lege și dând o lege a instituit și slujba de judecători, ridicând judecători. Legea fără judecători nu și-avea rost. Și judecătorii, dacă nu era lege, după ce se judece? Spune Deuteronom 4:8, și care este neamul acela așa de mare, încât să aibă legi și porunci așa de drepte, cum este toată legea aceasta pe care vă pun astăzi înainte. După o lege dreptă, poți să și judești drept, că te ajută legea. Spune apoi în Cartea Judecător, capitolul 2, cum Dumnezeu, în mod special în momentele de criză, ridica oameni care erau pătruși de spiritul acesta al dreptății și al judecății. Judecători 2:16, Domnul a ridicat judecători ca să izbăvească din mâna celor ce îi prădau.
dar ei n-au ascultat nici de judecătorii lor, căci au păcătuit mai departe. Versetul 18. Când le ridica Domnul judecători, Domnul era cu judecătorul și îi zbăvea din mâna vrășmașilor lor în tot timpul vieții judecătorului, că Domnului îi se făcea milă. Rolul acestor judecători era ca să îi pună pe oameni în fața legii lui Dumnezeu, ca ei să se îndrepte spiritual și în urmă Dumnezeu să îi zbăvească și pământește din mâna poporilor cananite care îi subjugau. Însă, întorcându-ne din nou în Deuteronom, vreau să mă citesc din capitolul 17, însă măcar că acesta era rolul scaunului de judecată și dacă i-ar fi funcționat așa, ar fi fost fericit de ei, 17:8, spune pentru scaunul de judecată locale, dacă ți se va părea greu de judecat o pricină, versetul 9, să te duci la preoți și la leviți, să-i întrebi și îți vor spune hotărârea legii. Judecătorul trebuia să judece după legea veche testamentală. Versetul 11, să faci după legea pe care te vor învăța și după hotărârea pe care o vor rosti ei, să nu te abați în ce îți vor spune ei, nici la dreapta, nici la stânga. Însă, întorcând pagina, spune că omul putea să n-asculte din mândrie de acei judecători. Și cu vremea și poporul și parte din judecători au fost corupți, până acolo încât prorocul Mica zice în cartea sa, în capitolul 3, cum spune, că își cereau mită pentru a judeca. Și chiar Domnul Iisus, în Luca 18, dă o pildă cu un judecător nedrept. Și mie mi se pare că Domnul s-a inspirat din Israel, nu din statele din prejur. Când zice că un judecător care de Dumnezeu nu se temea și de oameni nu se rușina. Mă tem că a fost din Israel acela. Luca 22:30, Domnul Iisus spune ucenicilor săi vis-a-vis de statul Israel. Le spune el, ca să mâncați și să beți la masa mea în împărăția mea și să ședeți pe scaun de domnie ca să judecați pe cele 12 seminții ale lui Israel. Pentru că judecătorii la vremea lor nu și-au făcut toți datoria, Dumnezeu a ridicat prin Domnul Hristos 12 apostoli din Israel care vor judeca pe Israel de tot ce judecătorii n-au făcut-o la vremea lor. Aceștia sunt buni de judecători că ei spuneau când au fost chemați de judecătorii oficiali. În Fapte 4:19 s-au spus apostolii, de cine e mai drept să ascultăm, de Dumnezeu sau de oameni? Domnul Iisus a știut că aceștia vor judeca drept, că ascultă de Dumnezeu și nu de oameni. Trecând mai departe, o scurtă privire la dreptul și justiția din lumea aceasta, deschideți la Roman capitolul 13, chiar și acestea sunt totuși sub privirea lui Dumnezeu. Eu vreau să privim spre partea favorabilă, pozitivă a acestor lucruri, 13:4. Ei sunt slujitorii lui Dumnezeu pentru binele tău. Ei sunt în slujba lui Dumnezeu ca să pedepsească, să răzbune pe cei ce fac rău. Și până una altă, măcar într-o anumită măsură și într-o anumită formă, tribunalele din lumea aceasta pedepsesc pe oamenii care comit anumite delicte sau fapte rele raportat la legile care sunt în vigoare. Este o slujbă și aceasta instituită tot de Dumnezeu. Și în privința aceasta spune în 1 Timotei 2 să avem în vedere sistemul acesta și să ne rugăm și pentru cei ce sunt înălțați în dregătorii, deci și pentru puterea judecătorească din țară, ca să putem duce astfel o viață pașnică. Asta înseamnă ca ei să-și facă datoria cu toată cinstea. Asta înseamnă morala la un nivel oarecare, căci Dumnezeu voiește ca toți oamenii să fie mântuiți și să vină la cunoștința adevărului. Dumnezeu să îi binecuvânteze cu harul acesta. Însă, deschideți acum la cartea Eclesiastului, în lumea aceasta nu neapărat lucrurile stau atât de bune, dar am mintit pe Israel întâi, că uneori aici e durerea lui Dumnezeu, că n-a fost Israelul mai bun decât neamurile. Spune Eclesiastul capitolul 3, versetul 16, am mai văzut sub soare că în locul rânduit pentru judecată domnește nelegiuirea și în locul rânduit pentru dreptate este răutate. Și 6:10, ce este omul se cunoaște după numele care i s-a dat de mult. Se știe că este din pământ și, ce ne privește pe noi acum, nu poate să se judece cu cel ce este mai tare decât el. N-ai șanse să te judeci cu unul mai tare, că te bate cu legea. Așa sunt lucrurile, amintesc ce mai spune Pavel în 1 Corinteni 5, nu-i datoria noastră să judecăm pe cei de afară. El acolo numără niște categorii de fapte rele. În unele situații Dumnezeu menține ordinea, dar pentru că în locul rânduit pentru dreptate uneori
s-a instalat altceva, nu-i datoria noastră să ne frământăm, ci mai degrabă să ne rugăm. Că nu-i datoria noastră să ne judecăm pe cei de afară. Deschideți doar pentru mângâierea noastră la Isaia 40 și o să vedeți că, după cum, dacă în dreptul Israelului că nu și-au făcut datoria, Dumnezeu i-a schimbat pe ea de judecător și a pus pe alții, să vedeți cum va dizolva Dumnezeu toată puterea judecătorească din lumea aceasta într-o zi. Isaia 40 cu 23. El, adică Dumnezeu, preface într-o nimica pe voivozi și face o nimica din judecătorii pământului într-o zi, îi va dizolva și va instaura el un scaun de judecată. Și va face el judecată. De aceea, noi putem sta liniștiți. Amin. Să privim acum în biserică. Judecățile biserici. Știți, spune Pavel, judecați voi singuri ce spun. Prima judecată și cea mai importantă și cea mai frecventă este și trebuie să fie judecata de sine. Fiecare trebuie să aibă un autotribunal stabilit la el acasă. Deschideți la 1 Corinteni 11, se amintește mereu la cina Domnului și este un mare adevăr, 11 cu 31. Dacă ne-am judecat singuri, n-am fi judecați. Cu judecata aceasta, dacă am face-o, am scăpa de multe alte judecăți. Dacă omul s-ar judeca pe sine, n-ar face anumite lucruri și n-ar ajunge să-l judece cei din jur, nici instanțele, nici opinia și nici Dumnezeu la urmă. Și nici Dumnezeu acum, când face la anumite judecăți în prezent. N-am fi judecați, dacă ne-am judecat singuri. Roman 14, versetul 13. Să nu ne mai judecăm, dar unii pe alții. Este nevoie să închideți unele sale de tribunal de judecată și să revenim la noi acasă. Să nu ne mai judecăm, dar unii pe alții, ci mai bine judecați să nu faceți nimic, deci fiecare la el, care să fie pentru fratele vostru o piatră de potignire sau un prilej de păcătuire. Și acum deschidem din nou la Matei 7, de unde am plecat, cuvintele Domnului Iisus. Pentru că există o tendință atât de mare de a judeca pe alții. Spune Domnul aici, de la versetul 3, de ce vezi tu paiul în ochiul fratelui tău și nu te uiți cu băgare de seamă la bârna din ochiul tău? Dar eu întreb, cum paiul se vede cu ochii liberi și bârnile numai cu băgare de seamă? În realitate nu este așa, dar în realitatea noastră subiectivă este așa. Că greșel de celuilalt, greșel fie, par atât de vizibile. Pe când bârnele noastre, numai dacă te uiți cu băgare de seamă, așa este omul de orientat spre a judeca pe alții și a nu se judeca pe sine. Sau cum poți zice fratele tău, lasă-mă să scot paiul din ochiul tău. Și când colo tu ai o bârnă într-al tău. Fățarnicule, și aici fățărnicia constă în a judeca pe alții și a nu te judeca pe tine. Scoate întâi bârna din ochiul tău și unde au fost bârne s-ar putea să fie și paia apoi pe lângă ele. Și atunci vei vedea deslușit să scoți paiul din ochiul fratelui tău. Deci este nevoie să începem cu lucrurile mari și de-abia când vedem deslușit și ca să poți vedea deslușit, nu trebuie paiul să fie în ochi. E destul un firicel de praf că nu vezi deslușit, nu vezi bine. Înăuntru poți să vezi, dar în afară nu vezi bine. Să ne ajute Domnul, vom reveni asupra acestor lucruri, ca aceasta să fie, să rămână judecata noastră de bază, judecata de sine. Pentru că această judecată, de fapt, este instituită de Dumnezeu în favorul nostru, ca să nu ne judece El. Spune Domnul, și ne ascultă de mine, nu vine la judecat. Dar de ce? Dumnezeu ar fi trebuit să ne judece. Dar spune Isaia în ocosul, ce veniți totuși să ne judecăm? Și ne lasă pe noi să ne judecăm. O a doua judecată, judecata stărilor de păcat, 1 Corinteni 5. Această judecată a stărilor de păcat, spune aici, de la versetul 3, cât despre mine, zice Pavel, măcar că n-am fost la voi cu trupul, dar fiind de față cu Duhul am și judecat ca și când aș fi fost de față pe cel ce a făcut-o astfel de fapt. Versetul 13. Cât despre cei de afară judecă Dumnezeu. Dați dar afară din mijlocul vostru pe răul acela, nu este datoria voastră să judecați pe cei dinăuntru? Însă, eu nu mai revin pe larg asupra acestui aspect, el a fost discutat când s-a dezbătut despre păcat la atitudini în dreptul celor ce păcătuiesc. Judecata aceasta asupra stărilor de păcat din biserică, când un frate sau soră păcătuiește, se face, amintim doar pe scurt, după cum scrie în Vechiul Testament și Noul Testament, de către cei care sunt în conducerea bisericii la momentul respectiv. Cel care află păcatul trebuie să raporteze, pentru că dacă cineva chiar în societatea aceasta vede pe cineva că a comis un delict, nu poate singur să îl aresteze pe respectivul și să-l ducă la pușcărie la el în beci. Trebuie să-l spună la poliție. Și poliția să-l judece, să-l dea la procuratură și așa mai departe, la parchet și normal, potrivit cu procedura ca atare. La fel și în plan bisericesc, nu poate fiecare să judece. Face sală de tribunal la el acasă și dă la cutare atâția ani să fie scos din drepturi. Dar nici nu poate fi asta pus în practică, nici ne ajută la nimic.
Deci cei care sunt în competență să o facă în momentele respective. Pavel era părintele lor spiritual și de aceea a participat la această judecată. Rămânând tot aici, în capitolul 6, pe lângă stările de păcat, care trebuie analizate ca atare, judecate, 6:1, cum, când vreunul din voi are vreo neînțelegere cu altul, deci neînțelegere între frați, îndrăznește el să se judece cu el la cei nelejuiți și nu la sfinți? Deci, neînțelegere dintre frați, cu niciun chip, n-ar trebui să ajungă la tribunal. Nu știți că sfinții vor judeca lumea? Și dacă lumea va fi judecată de voi, sunteți voi nevredni să judecați lucrurile de foarte mică însemnătate? Nu știți că noi vom judeca pe îngeri? Cu cât mai mult lucrurile vieții acesteia. Deci, când aveți neînțelegeri pentru lucrurile vieții acesteia, voi pune judecători pe aceia pe care biserica nu-i bagă în seamă. Deci, cei puși judecători sunt niște oameni, nu pe care biserica nu-i bagă în seamă, ci niște oameni aleși de biserică. Spre rușinea voastră zic lucrul acesta. Astfel, nu e între voi nici măcar un singur om înțelept care să fie în stare să judece. Vom vedea noi imediat. Una din condițiile celui care judecă este înțelepciunea. Și Pavel spune, nu e dată judecata în seama fiecăruia. Și să se găsească ce nu s-a găsit un înțelept. Și potrivit cu un alt verset vom vedea imediat să fie și înțelept și duhovnicesc ca să poată fi pus în comisia de judecată a bisericii, care să fie în stare să judece între frate și frate. Dar un frate se duce la judecată cu alt frate și încă înaintea necredincioșilor, chiar faptul că aveți judecăți între voi este un cusur pe care îl aveți, că la odică mai bine ar fi să fiți nedreptățiți și să răbdați paguba. Și Domnul Iisus spunea în Matei 5:40, dacă cineva vrea să se judece cu tine și să-ți ia haina, și dacă vezi că îi plac hainele, lasă și cămaș. Ca să fii sigur că nu mai intentează alt proces pentru cămaș. Să se încheie cu unul, cu ăsta care vrea haina. O a treia categorie de judecăți sunt cele interzise, care nu trebuie să fie. Mai încolo de aceste judecăți, nu mai sunt altele. Dacă dumneavoastră vă vin în minte, la urmă, opriți să corectăm măcar în foaie și data viitoare să revenim. Spune Iacov 4:11, nu vă vorbiți de rău unii pe alții, fraților. Cine vorbește de rău pe un frate sau judecă pe fratele său, vorbește de rău legea sau judecă legea. Și dacă judeci legea, nu ești împlinitor al legii, ci judecător. Unul singur este dătătorul și judecătorul legii, acela care are putere să mântuiască și să piardă. Dar cine ești de judeci pe aproapele tău? Este o întrebare care îi pune în grea stare pe judecător. Dacă am vedea noi adevărata responsabilitate care cade pe umerii celui care judecă, că el în momentul respectiv stă pe scaunul lui Dumnezeu, că Dumnezeu și apoi prin delegare a dat Fiului toată judecata și ne face judecată, mandat dumnezeiesc. Așa am fugit noi, numai și numai să ținem cont de ce spune Domnul Matei 7:1, nu judecați. Poate unora le-a fi plăcut să fie avut Domnul un îndemn, judecați, să ne fie mai ieftin la gat, nu mai complicăm treaba. Apoi, Romani 14:4, cine ești tu din nou întreabă, care judeci pe robul altuia? Că altul lucrează altfel, că altul de altă biserică este altfel. Dacă stă în picioare sau cade, este treaba stăpânului său. Deci nu este treaba noastră. Versetul 13, să nu ne mai judecăm, dar unii pe alții. Nu este deloc recomandabil. Tot în Romani, întoarceți la capitolul 2, versetul 1. Așadar, omule, oricine ai fi tu care judeci pe altul, și poate ne considerăm noi că oricine am fi, noi totuși am putea judeca, oricine ai fi. Nu te poți dezvinovăți, căci prin faptul că judeci pe altul, te osândești singur. Fiindcă tu care judeci pe altul faci, nu același lucru, aceleași lucruri. Și știți care sunt aceleași? Toate faptele firii pământești sunt aceleași lucruri. Tu îl judeci pentru asta, dar faci și tu alta, tot din lista asta. Știm în adevăr că judecata lui Dumnezeu împotriva celor ce săvârșesc astfel de lucruri este potrivită cu adevărul, deci ei sunt vrednici de judecat. Dar tu crezi, omule, care judeci pe cei ce săvârșesc astfel de lucruri și pe care le faci și tu, că vei scăpa de judecata lui Dumnezeu? Cei care au dus înaintea Domnului la judecată o femeie, credeți că s-ar fi dus cu ea dacă ar fi știut cum pleacă de acolo? Dar la noi e și mai grav, că i-a lăsat Domnul să plece așa ușurel. Dar pe noi când ducem pe cineva la scaun de judecată, nu ne lasă să plecăm până nu ne judecă și pe noi. Și atunci se vezi când mergi cu reclamația altuia și spune, stai că și tu ai una, ați-o adus altul înainte. Ne dăm pumn la cap și spunem, dar cine m-a pus pe mine să vin? Că și așa nu-ți plătit pentru reclamația asta. Mă uite, m-a prins și pe mine. Și mai amintesc Coloseni 2:16 ce spune acolo, poate nu este ispita aceasta, dar poate vine. 2:16. Nimeni dar să nu vă judece cu privire la mâncare sau băutură, n-o să nu băgați aici băutură, că e la alt articol. Sau cu privire la o zi de sărbătoare, cu privire la o lună nouă sau cu privire la o zi de sabat. Privind sărbătorile și alimentele care le consumau evreii și celelalte înlesniri care erau pentru neamuri. Să nu fie judecăți pe linia aceasta că nu și-au rostul. Vreau să trecem acum la judecățile divine. Psalmul 119. Zice omul lui Dumnezeu în versetul 120. Mi se înfioară carnea de frica ta și mă tem de judecățile tale.
Un sfânt al lui Dumnezeu a spus asta. Mi se înfioară carnea, Doamne, mă tem de judecățile tale. Fără să mai citim, Evrei 10 cu 27. Pentru unii, așteptarea judecății este înfricoșată, înfiorătoare. Știți, pe un dregător roman, când i-a predicat Pavel de judecată, parcă l-a strâns cămașa în spate, măcar că era cu grade pe umere. Și a spus, Pavele, hai, mai bine altă dată și alt subiect. Pentru cine devine conștient, judecata lui Dumnezeu este mai de temut decât ghilotina franceză și legea marțială nu știu cui. Pentru că Dumnezeu este foarte aspru în judecățile sale. Este drept, nimic altceva. Și Dumnezeu când judecă, la El nu merge ca la oameni. Dumnezeu a spus în judecători, iau astăzi martori, cerul și pământul. Fă ceva să nu te vadă martori ăștia doi. Și mai băgat încă un martor, conștiința noastră. Doi sau trei martori, atât au zis că ne cere și nouă, atât are și el. Și cu ăștia trei, la judecată, e scris că apare cerul și pământul și numai după judecată dispar, după ce depun mărturia. Cât privește judecățile lui Dumnezeu, sunt o categorie de judecăți actuale, care Dumnezeu le lasă acum peste oameni. Pentru unii, deschideți la 1 Corinteni 11, judecata de acum suspendă pe cealaltă. 11 cu 32, dar când sunt dejudecați, suntem pedepsiți de Domnul ca să nu fim osândiți odată cu lumea. Cu unii Dumnezeu se judecă aici, aplicându-le anumite pedepse, ca să n-ajungă la judecat. Asta e favorabil, orice ar fi. Și Israelul a ajuns uneori în pedepse de genul acesta. Dumnezeu l-a pedepsit ca să fie protejat mai apoi. Și se întâmplă și prin familiile noastre câte o nuia dumnezeiască așa, ceea ce spune Biblia în cazul lui Solomon, nu el și pedepse omenești, adică pedepsite aici, în trup și în carne, ca să nu fi înlepădați cum a fost Saul. Însă pentru alții, pedepsele de aici din viață nu suspendă judecata de apoi. Astea suplimentă, s-avansă. Uitați-vă în cazul egiptenilor. Spune în Exod capitolul 6, versetul 6. Și asta a spus Dumnezeu de mult lui Avram. În Geneza 15 cu 14 spune despre aceste judecăți. Dar noi citim doar Exod 6 cu 6. De aceea spune copilul lui Israel, eu sunt Domnul, eu voi zbăvi din muncile pe care vă apasă egiptenii, vă voi zbăvi din robia lor, vă voi scăpa cu braț întins și cu mari judecăți. Și au fost peste egipteni, au fost judecăți, dar asta nu înseamnă că egiptenii nu mai ajung la judecata de apoi. Asta e o porție care ei au primit-o aici. A primit și Israel asemenea pedepse uneori. Nu le mai menționăm, noastră din istoria lor le știți. Spune în Deuteronom, capitolul 32 cu 36. Domnul va judeca pe poporul său, dar cum? Va avea milă de robii săi, văzând că puterile se slăită și nu mai este nici rob, nici slobod. Și spune apoi Apostolul Pavel în 2 Corinteni, capitolul 5, că judecata aceasta pentru noi s-a suspendat, de fapt, 2 cu 19, că adică Dumnezeu era în Hristos împăcând lumea cu sine, neținându-le în socoteală păcatele lor. Numai să ne împăcăm cu El. Da? Ideea aceasta există și în plan pământesc. Dacă te împaci cu cineva, nu mai te judeci cu el. Așa și cu Dumnezeu, ne-am împăcat și nu ne mai judec. Rămâne, uitați-vă, în versetul 10, același capitolul 5, că și toți se vorbește despre cei care avem o clădire în cer, trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată al lui Hristos pentru ca fiecare să-și primească răsplată. Însă aici este vorba de acea analiză care o face Dumnezeu asupra faptelor noastre, de acea socoteală care o dăm asupra isprăvniciei și Dumnezeu ne va evidenția mai mult sau mai puțin în funcție de lucrarea fiecăruia. Dar de aceea judecată de temut de care spunea Domnul Matei 5 că nu mai venim dacă ascultăm de el, mântuiții au scăpat. Și pentru că judecățile Domnului sunt de teamă și de înfiorare, Dumnezeu să fie slăvit că ne-a scăpat de aceasta. Este o soră care, măcar că a avut acest vis cu câțiva ani în urmă, ne spune într-una când ajungem la ea, numai să n-ajung la judecată, că am visat judecata și va ai grea judecața lui Dumnezeu. Și într-adevăr, slavă Domnului pentru bunăvoința Lui față de noi. Și asta trebuie să fie un motiv în plus, dacă noi am scăpat de judecată, să fim și mai prudenți cu judecata. Cât privește judecata celor nemântuiți, deschideți la Daniel capitolul 7, după ce este prezentată aici succesiunea împărățiilor pe pământ, cum se schimbă. Și din versetul 10, fața lui Dumnezeu, un râu de foc curgea și ieșea dinaintea lui. Focul reprezintă, printre altele, și judecata. Mii de mii de slujitori slujeau și de 10.000 de ori 10.000 se teau înaintea lui. S-a ținut judecata. Spune și în versetul 26, apoi a venit judecata. Nu insistăm asupra acestor judecăți. Știți, și Pavel spune la Atena că Dumnezeu a rânduit o zi când va judeca lumea, deci pe cei nemântuiți. Cât privește etapele judecății, că una în Matei 25, când vine Domnul, că e judecata de apoi, lăsăm Apocalipsa pentru altă dată, rețineți doar și ce spune Pavel în 1 Corinteni capitolul 6, că Dumnezeu va judeca împreună cu noi. Nu știți că noi vom judeca lumea? Cum ne va instrui Dumnezeu? Insistența și accentul nostru trebuie să fie pe felul în care trebuie să judecăm acum. Că de acum Dumnezeu vrea să ne prelucreze pentru atunci. Dar
să nu judecăm lumea acum, că atunci trebuie să judecăm lumea. Acum nu-i treaba noastră să o judecăm, atunci o vom judeca, după ce ne judecăm bine pe noi. Amintim doar întreagăt că Dumnezeu va avea o judecată separată și pentru îngeri. Și spune acolo tot în 1 Corinteni 6 că și la judecata aceasta vom participa și noi. Cum va fi de văzut, dar dacă așa scrie, așa va fi. Nu știți că noi vom judeca pe îngeri, pe lângă faptul că se va judeca prin noi, de fapt prin Hristos, și noi fim trupul său, prin el va fi participarea noastră la această judecată. Tot întreagă-te amintesc, spunea Domnul în Ioan 12:31, ce acum are loc judecata, stăpânitorul aruncat jos. A fost o ședință de judecată. Vor mai fi altele în Apocalipsă până când se va încheia, irevocabil și fără drept și posibilitate de recurs. Vreau să trecem la a aminti câteva legi și principii ale judecății, de care trebuie să ținem cont, că altfel ne scăpăm și comitem judecăți nedrepte sau judecăm și nu trebuie judecați și ajungem să fim și noi judecați ca atare. Orice judecată se face pe baza unei legi. Judecățile lui Dumnezeu au la bază cuvântul Scripturilor. Deschideți la Evrei 4:12. Căci cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător, mai tăietor decât orice sabie cu două tăișuri. Pătrunde până acolo că desparte sufletul și duhul, încheieturile și măduva, judecă simțirile și gândurile inimii. Are o analiză atât de adâncă, cuvântul acesta, până la orice simțire și gândire a inimii. Și Domnul Iisus spunea în Ioan 12, tot referitor la cuvânt și la rolul său în judecată, de aceea trebuie să punem atât de mare bază pe cuvânt. 12:48, pe cine mă nesocotește și nu primește cuvintele mele, are cine rosândi? Cuvântul acela îl va osândi în ziua de apoi. Deci la baza judecății în ziua de apoi nu va sta altceva decât cuvântul. Și Pavel spune, Roman 2:16, se va vedea când Dumnezeu va judeca lumea, zice el, după Evanghelia mea. Adică după acest cuvânt al Noului Testament în mod special, prin faptul că a fost respins. Un alt gând, Dumnezeu este judecătorul suprem și absolut. Spune în Geneza 18, Avram avea o părere foarte bună despre Dumnezeu în privința aceasta. Versetul 25. Să omori pe cel bun împreună cu cel rău, așa că cel bun să aibă aceea soarte ca cel rău, departe de tine așa ceva. Departe de tine. Cel ce judecă tot pământul nu va face oare dreptate? Psalmul 7 scrie aici tot despre Dumnezeu în vederea judecății. 7:11. Dumnezeu este un judecător drept. Un Dumnezeu care se mânie în orice vreme. El este un judecător la permanență și are o dreptate absolută. Dumnezeu a rânduit pentru judecată o vreme anume când el recurge la a-și rosti și aplica judecățile sale. De aceea, gândul acesta trebuie să ne inspire liniște și teamă în același timp. Teamă că dacă judecă, mă va judeca și pe mine, și liniște. Că dacă cineva n-a fost judecat bine, fiți pe pace, la gata Dumnezeu ia toate dosarele la rând. Și El le examinează și ce nu s-a făcut bine aici, nici în biserică, nici în lume, reglează Dumnezeu. Și dacă vrea să regleze acum, să intervină acum, se judece, nu îl împiedică nimeni. Faptul că pe unii nu-i judecă acum, cum aminteam, o categorie de judecă și lasă până atunci, asta nu înseamnă să facem noi reclamații în cer, să stăm liniștiți. La gândul, așa cum uneori poate ni se pare prea greu de judecat, sau nu mai știm. Sara la un moment dat, în Geneza 16, a ajuns într-o dilemă cu Avram. Cine devine acum pentru Agar? Avram că a luat-o de nevastă sau ea că ea i-a propus lui Avram? Și în final zice ea, zice, Domnul să vadă și să judece, că nu mai știa săraca cum să zic. Sunt și alte cazuri în Biblie, zice David către Saul, Domnul să vadă și să judece. Domnul să judece între mine și tine. Și alte cazuri unde scrie expresia aceasta. În final, Dumnezeu rămâne ca un judecător suprem, numele Lui să fie binecuvântat. Și în al treilea rând, Dumnezeu execută judecata prin Hristos în mod special. Și aceasta înseamnă că îi judecă pe baza ascultării lor față de Evanghelia Domnului Hristos, nu doar după faptele lor. Asta înseamnă că îi judecă prin Iisus Hristos. Să amintim doar în Ioan 3, apare aici o aparentă contradicție. Vă rog, deschideți la Evanghelie după Ioan, citim câteva versete. În 3:17 spune așa, Dumnezeu în adevăr n-a trimis pe Fiul Său în lume ca să judece lumea. Deci nu L-a trimis să judece lumea. 8:15, tot Ioan, în aceeași idee. Eu, spune Domnul Iisus, nu judec pe nimeni. Deci, într-o primă lucrare a Domnului Hristos, n-a venit să judece. Și amintiți-vă, putea să-i judece pe toți. Dar spune, de exemplu, tot aici în Ioan 8:26, am multe de zis despre voi, dar cel ce m-a trimis, nu cu lucrarea asta m-a trimis să judec. Putea să-i judece pe toți, ieftin. Spune, eu n-am venit să judec.
Dar întoarce din nou la Ioan 3, spune versetul 19, și judecata aceasta stă. Ea planează asupra noastră, nu e eliminată cu desăvârșire. În faptul că odată venită lumina în lume, oamenii au iubit mai mult întunericul decât lumina, pentru că faptele lor erau rele. Oricine face rău urăște lumina și nu vine la lumină. Domnul Hristos n-a venit să judece, a venit să aprindă lumina, tu singur să vii la lumină și eu să mă judec eu. El n-a venit să judece, putea să ne judece, n-a venit să judece. Dar judecata e venită, ea e deasupra noastră, dar nu o face el, deodată o facem noi. Pentru că uitați ce spune tot în Ioan 9:39. Eu am venit în lumea aceasta pentru judecată. Cum, Doamne, cum? Acum spui că n-ai venit să duci, acum să judeci. Eu am venit în lumea aceasta pentru judecată. Ca cei ce nu văd să vadă, deci nu-i taxează pe cei ce nu văd, care au bârni în ochi, și cei ce văd să ajungă orbi. Deci care văd lumina, nu vor să vină la lumină, să se judece, pentru aceștia a venit să-i judece. Dar nu acum. Și când va veni, a doua oară, Tatăl nu judecă pe nimeni, ci toată judecata a dat-o Fiului. Pentru că Dumnezeu a judecat cu mila. Mila lui Dumnezeu s-a concretizat în faptul că s-a suspendat prima judecată prin Hristos. Dar la a doua judecată nu are Dumnezeu milă. Aici a fost mila lui Dumnezeu. Nu la cea de apoi. Că dacă ar da atunci Dumnezeu cu mila, un gram din mila lui Dumnezeu rezolvă cu grămada la oameni. Acum e mila, nu atunci. Atunci spune, citiți în proroci, ocul meu va fi fără milă. Nu se va îndura atunci și fără har. Acum este mila lui Dumnezeu în judecat. Câteva principii pentru judecat. În primul rând, dreptatea. Spune Exod 23:2, să nu te iei după mulțime ca să faci rău la judecat. Să nu mărturisești trecând de partea celor mulți ca să abați dreptatea. Atributul de bază al judecății este dreptatea. Să fie dreptate. Dar cum să facem noi dreptate când nu cunoaștem toate lucrurile? Că nouă ni se pare uneori că așa e drept. Multe căi par omului bune. Vine prima parte la judecată și se pare că asta are dreptate. Și dacă vine la altul și are un avocat bun, se pare că sunt mai multe dreptăți în lumea asta. De ce este indicat să nu judecăm? Că uneori nu cunoaștem noi datele probleme și nu știm noi exact cum este drept. Doar Dumnezeu cunoaște lucrurile acestea. Uitați ce spune în Isaia 11 despre Domnul Iisus și Spiritul Său de judecată. 11:3. Plăcerea Lui va fi frica de Domnul, nu va judeca după înfățișare. Pe noi uneori înfățișarea ne duce în eroare. Din Exod am citit o înșelăciune ca să abați dreptatea mulțimea. Mai dacă așa zic mai mulți, așa o fi. Dar nu înseamnă că dreptatea celor mulți. Dacă așa pare, așa o fi. Spunea Domnul și în Ioan 7:24, eu nu judec după înfățișare. Că oamenii, de regulă, dau o altă înfățișare. Nu va judeca după înfățișare și nu va hotărâ după cele auzite. La Dumnezeu poți să-i spui că El nu judecă după ce aude, ci va judeca pe cei sărași cu dreptate și va hotărâ cu nepărtinire asupra nenorociților țării. Dreptatea nu-i din ce se vede, nici din mulțime, nici din ceea ce se aude. Tot în Isaia să rămânem în 16:5. Și atunci un scaun de domnie se va întări prin îndurare și se va vedea și zâncuri în cioșie în casa lui David, un judecător prieten al dreptului și plin de râfnă pentru dreptate. Și această dreptate o cunoaște doar Dumnezeu și doar când El luminează pe cineva să știe exact cum e drept. O a doua calitate lângă dreptate, înțelepciune. Așa spune Cartea Proverbelor, că dregătorii prin înțelepciune pot să rostească judecăți ca atare. Dumneavoastră deschideți la 1 Corinteni 2, și aici este nevoie de Duhul lui Dumnezeu. De aceea spune Biblia că cel duhovnicesc, cel peste care este Duhul lui Dumnezeu, că în Isaia 11 tot așa spune despre Domnul Iisus acolo, că e Duhul lui Dumnezeu peste el, ca să poată fi drept. 1 Corinteni 2:10, nouă însă Dumnezeu ne-a descoperit prin Duhul Său, căci Duhul cercetează totul, chiar și lucrurile adânci. Cine cunoaște lucrurile omului? Oamenii nu le spun, mai cu seamă la judecat. Versetul 15, omul duhovnicesc din potrivă poate să judece totul și el însuși nu poate fi judecat de nimeni, că el n-are bârne nici paie în ochi și vede la alălalt până dincolo de ochi, că și pe ochi omul poate înșela. Omul care are în el Duhul lui Dumnezeu, un duh de înțelepciune, care îți descoperă problemele adânci, și rămânând aici întoarceți o foaie, în 4:5, de aceea nu judecați nimic înainte de vreme, până nu va veni Domnul, care va scoate la lumină. Deci pentru judecată îți trebuie o lumină clară asupra celor lucruri. Lucrurile în întuneric și va descoperi gândurile inimii. Atunci fiecare se va raporta la Dumnezeu și El îi va plăti ca atare. De asemenea, tot în a nu judeca greșit și prematur,
există o vreme a judecății. Eclesiastul, capitolul 3, amintesc doar versetul acesta. Ele sunt mai multe. De exemplu, spune în Evrei că după moarte vine judecată. În Apocalips spune că a venit ceasul judecății. Dar în Eclesiastul, capitolul 3, versetul 17, spune: Dumnezeu va judeca și pe cel bun și pe cel rău, căci l-a sorocit o vreme pentru orice lucru și pentru orice faptă. Sunt vremuri când Dumnezeu te lasă să faci un lucru, dar pentru orice lucru care e îngăduit de Dumnezeu, Dumnezeu are și loc la judecata Lui ca să fie judecat acel lucru. Și de asemenea, Dumnezeu are locuri speciale de judecat. După cum și oamenii au tribunale regionale, și Dumnezeu, în Vechiul Testament spunea, la locul care l-a ales Domnul, acolo să te duci să te judece. Dumnezeu spune, va aduna toate mulțimile în valea lui Gog, în valea lui Megiddo, și acolo se va judeca cu ele, la locuri anumite, are un loc al judecății și în biserică de asemenea un loc unde să judecă. Și cine își face scaunul de judecată acasă, ar trebui să pună firma afară. Aici se judecă oamenii de pe strada asta. Tribunalul Bisericii Betel, să vedem câte secții și tribunale avem. Măcar să facem unul central și să se vină cu rapoarte, să știm să ne mai judecăm pe toți de la capăt. Ceva foarte important, măsura judecății. Ne întoarcem la Matei 7. Spune Domnul aici, nu judecați ca să nu fiți judecați. Dacă puteți să nu judecați, nu judecați că nu eu vă spun, așa ca să îmi asum eu prerogative mai mari să judec eu pe mai mulți. Domnul Iisus a spus, dacă poți să nu judeci, nu judeca. Ca să nu fii judecați, căci cu ce judecată judecați, veți fi judecați și cu ce măsură măsurați, vi se va măsura. Tot Domnul spune în Matei 5:25, dacă ești la judecată cu cineva, caută să te împași pe drum. Ferește de judecată și tu să judeci și să te judeci altul. Să nu dorești judecata nici pentru tine, nici pentru altul. Să scapi de ea, să o eviți cu tot ce se poate. Iacov 3:1, aici pentru cei care predică. Acum au surorile un motiv de satisfacție că ele nu predic. Iacov 3:1, fraților, să nu fiți mulți învățători, că știți că vom primi o judecată mai aspră. O judecată mai aspră. Căci din cuvintele tale, dacă dintr-un cuvânt rostit așa, într-o întâlnire amicală, te vei întâlni cu el judecată, dar un cuvânt spus de la învon, este și mai gravă problema aceasta. De asemenea, rămânând aici, 2:13, că judecata este fără milă pentru cel ce n-a avut milă. Dar mila biruiește judecata. Și tot în această idee a milei, fără să mai citim, amintiți-vă doar din Petru, ci că unii, chiar pentru îngeri, au judecată batjocoritoare, știi? Să fie satana pedepsit și parcă acum l-ar lega ei cu mâinile la spate. Nici pentru îngeri, nici pentru oameni, să nu judeci nici cu spirit batjocoritor, nici cu spirit de răutate. Spune aici 2:4, să nu faci judecături cu gânduri rele. Dacă chiar e nevoie să judeci, că ești pus în instanță, să nu cumva să judeci cu gând rău, batjocoritor, ci să judeci cu milă, că aceasta tot lui Dumnezeu îi aparține. Cu atât mai mult la gândul că și noi suntem pasibili de judecată și am fost iertați de Dumnezeu. Și revin din nou asupra ordinii la judecat. Spunea Domnul Iisus în Matei 26, când a fost nevoit să pună cazul lui Iuda înaintea lor, putea Domnul direct să spună, uite ce a făcut Iuda. Dar Domnul și acolo a vrut să păstrează ordinea judecății. 26:21, pe când mâncau, el a zis, adevărat vă spun că unul din voi va vinde. Ei s-au întristat foarte mult și au început să zică unul după altul, nu cumva sunt eu, Doamne? Orice judecată trebuie să înceapă cu tine însuți. Dacă se spune în biserică, este cu tare problemă. Doamne, eu în problema asta cu ce sunt prins? Și după ce te-ai judecat pe tine, după aia trebuie să treci, știi la cine? Numeri 25:2. Dacă e judecător. Moise a zis judecătorul lui Israel. Fiecare din voi să ucidă pe aceea dintre ai lui. După ce te-ai judecat pe tine, judecă pe ai tăi. Că dacă nu ți-a fost milă de tine să te judeci, nu-i greșit să-i judeci pe ai tăi. După ce e judecat pe ai tăi, poți să privești la cei care sunt în aceeași stare cu tine. Că spunea Domnul despre niște cități, Horazin, Betsaida, Capernaum, că pentru ele e mai greu la judecată decât pentru ea din Sodoma, că în Sodoma nu s-a făcut atâtea minuni. Acum judecă pe cei care sunt în categoria ta, nu pe alții care n-au avut poate condiția ta. Și apoi, în final, să poți să judeci și pe aproapele tău, dacă ești în completul de judecat. Spune Levitic 19:15, să nu faceți nedreptate la judecată, să nu cauți la fața săracului. În final, spune aceasta și Iacov, ce vezi, să nu faci deosebire între bogați și săraci, că vă tărăți la judecat, sau să-i priviți pe unul cu dispreț. Să nu părtinești pe nimeni din cei mari. Dar știți care e cel mai mare, nu? Eu. Eu sunt mai mare ca generalul. Deci, în primul rând, pe tine să nu te părtinești. Și să judeci pe aproapele tău după dreptate. Deci începi de la tine,
continui cu ai tăi, începi într-o condiție similară cu a ta și în funcție de drepturile tale de a judeca, dar tratându-i în mod egal. Aceasta este după măsura lui Dumnezeu, numele Lui să fie binecuvântat. Vreau să privim doar așa întreagă spre câteva exemple. Unele dintre ele nici nu le mai citim, dumneavoastră le știți atât de bine. Cazul lui Nabot, în Împărați 21. S-a format o judecată locală, cei din Israel au găsit doi martori mincinoși și l-au judecat, l-au omorât cu pietre. O judecată nedreaptă. Și poate se întreabă unii, dar Dumnezeu n-a văzut ce s-a făcut acolo? Ba da, a văzut. A avut și el grefierul lui și a scris acolo. Aia a fost numai ședința întâi. Îngerii au făcut recurs, cât într-un Nabot nu m-a avut cine, că i-a omorât și copiii, și imediat s-a făcut altă ședință. Și acum vine Ilie, președintele tribunal. Inculpat împăratul Ahab. Ce ai făcut? Eu? Izabela. Las pe Izabela, vorbim de tine acum. Uite care e pedeapsa ta, uite care e pedeapsa lui Izabela. S-au aplicat pedepsele? S-au aplicat. Un frate era într-o biserică și a împărțit cina. Când a împărțit cina, s-a oprit în dreptul unei surori și spune, da, soră, nici măcar la cine nu vii îmbrăcată cum trebuie. A zis, vine seara, s-a fost dimineața, bărbatul îi spune, frate, ce tinești de nevasta mea, ce e asta? A făcut gălăgie, fratele s-a necăjit puțin, s-a usat acasă, a dormit mai greu și noaptea visează, tribunal, fii chemat. Și judecătorul îi spune, de ce te-ai legat de femeia omului? Pentru asta îi dă prezbiterului, acel judecător, 9 ani de închisoare. S-a trezit din somn, a țipit din nou și visează alt vis, reluarea, că e chemat la tribunalul suprem. Și își punea întrebări în vis, dar eu n-am făcut recurs. Și când ajunge acolo, vede tribunalul suprem, un judecător în alb și din nou, el, femeia și bărbatul. Spune, dreptul prezbiterului, achitat liber, fiice bărbatului, pentru că ai făcut așa 9 ani de închisoare. Cât i-a dedus el în visul anterior? Și spune și femeie, și tu 9 ani de închisoare. Și fratele lucrător zice către judecător acolo în visul acela, dar zice, ea nu-i vinovată, că el a făcut scandal. Tu ești liber, eu rostesc hotărâri drepte. Sentință irevocabilă. Deci pe pământ se dau un fel de judecăți. Dar toate astea sunt reluate de Dumnezeu. Și când îți dă cât ai dat și cât meriți, să nu socotească Dumnezeu anii, că e trist. Un alt caz, aici vă rog să deschideți 2 Samuel 15. Aici nu e vorba de un judecător. E vorba de Absalom. Auziți ce spune el? 15 cu 4. Absalom zicea, de m-ar pune pe mine judecător în țară. Bine că nu l-a pus. Orice om care avea ori neînțelegere și o judecată ar veni la mine și aș face dreptate. Pentru că spune în versetul 3, pricina ta e bună și dreaptă, dar nimeni din împăratul David nu te ascultă. Și acum întoarceți la 1 Cronici 18 cu versetul 14. David a domnit peste tot Israelul și făcea judecată și dreptate la tot poporul său. Pe cine credeți? Biblia sau pe Absalom? Dar atât de rău uneori că stă câte un Absalom de ăsta pe la ușă și se mai găsesc încă oameni care să-l creadă. Aici nu face nimeni dreptate. Nu aici, așa, în orice instituție sau în orice biserică. Este câte unul din ăsta. Nu face nimeni dreptate. Pe mine de m-ar pune. Și a fost și el odată judecător. Și l-a judecat pe Amnon, pe frate său. Nici măcar nu i-a dat drept la apel. Nu m-au spus, terminați cu Amnon. Cam așa judeca el. Dar îl lăsăm. Că a murit. Și cel de-al treilea caz, Pilat. Deschideți la Ioan 19. A, noi nu judecăm pe Iisus. Dar ăștia mai mici nu sunt tot Iisus? Sau faptul că nu e inclus în Matei 25, că atunci când a judecat pe unul din ăștia mai mici pe mine, m-a judecat, nu e aceeași poveste? Spune 19 cu 13. Când a auzit Pilat aceste vorbe, a scos pe Iisus afară și a zis pe scaun de judecător. Pilat judecă pe Fiul lui Dumnezeu. Și știți cum l-a judecat? L-a dat în mâinile lor, spune versetul 16. Dar uitați-vă la câteva versete. Versetul 4. Nu găsesc nicio vină în el. A spus adevărul. Versetul 8. I-a fost și mai mare frică, dar versul 12, căuta să dea drumul, dar iudeii strigau, dacă dai drumul omului acestuia, nu ești prieten cu cezarul. Și l-au silit să pronunțe o judecată nedreaptă. Gălăgia onora te va sili să pronunți o judecată împotriva vreunui copil al lui Dumnezeu? Știi ce înseamnă să judeci pe Hristos? Și amintesc, ca și cazuri pozitive, cazul lui Samuel, acel om la care Israelul venea să fie judecat, un om care a fost judecător toată viața lui și în final a putut să spună 1 Samuel 12, versul 3 până la 7, și mărturisiți pe care v-am nedreptățit. Fiii lui abăteau dreptate, dar el a fost drept toată viața. Și faceți o legătură. Samuel era proroc că la judecată trebuie să cunoști niște lucruri mai multe decât spun oamenii. Și se pare că pe Samuel nu prea putea ofenta. Și mai târziu în cazul lui Solomon, cel de-al doilea exemplu. Are la rugăciune acolo, psalmul 72, dar
când se roagă el: Doamne, dă judecățile tale împăratului, că atunci va avea milă de cine norociți. Deci ori cunoașterea, ori înțelepciunea trebuie să te însoțească la judecată. Cazul lui Samuel sau cazul lui Solomon, ca să poți să rostești o judecată dreaptă, ca oamenii să se teamă și să vadă intervenția lui Dumnezeu în fața căruia se pronunță aceste judecăți. Din Noul Testament m-am gândit doar la Pavel, un om care spune cât despre mine: nu mai mă judec, că se judecase deja, știu că sunt judecat doar de Dumnezeu. Și chiar dacă sunt judecat, spune 1 Corinteni, capitolul 4, de la 3 la 4, chiar dacă sunt judecat de oameni și urma să fie dus de Cezarul, nu-și făcea probleme pe linia asta. Chiar dacă s-a pronunțat la Roma o judecată fals, nu-și făcea probleme. Și cel ce mă judecă e Dumnezeu. El știa, se spune în 2 Corinteni 4, 8, în finalul vieții sale, și Dumnezeu judecătorul cel drept, căruia mie îmi va da cunună, și tuturor celor ce vă iubi venirea lui, Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin. Ați ascultat un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca.